Bineînțeles, dacă e vorba de Banat, Arad, Timișoara și mai târziu în toată țara. Vorbim de firma Danove, Danove, cel mai tare parc auto posibil, cu buletinul rate cash, cum vreți voi. Din ar venim în toată țara, chiar și în orașul vostru, cu transportul nostru, cu transportul nostru. Ce crezi? Tot gratis. Let's go! Danove este o firmă cu prestanță. Nu au ieșit de ieri, de azi sunt pe piață de o viață. Sunt sute de clienți care sunt foarte mulțumiți. Nu vă luați mașini din târg ca mine ca să o pățiți. Danove este o firmă cu prestanță. Nu au ieșit de ieri, de azi sunt pe piață de o viață. Sunt sute de clienți care sunt foarte mulțumiți. Nu vă luați mașini din târg ca mine ca să o pățiți. Danove este o firmă cu prestanță. Nu au ieșit de ieri, de azi sunt pe piață de o viață. Sunt sute de clienți care sunt foarte mulțumiți. Nu vă luați mașini din târg ca mine ca să o pățiți. Danove este o firmă cu prestanță. Nu au ieșit de ieri, de azi sunt pe piață de o viață. Sunt sute de clienți care sunt foarte mulțumiți. Nu vă luați mașini din târg ca mine ca să o pățiți. Ca mine ca să o pățiți.